Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne continuăm lecția de tafsir bi'ithnillah al-bari și am rămas data trecută la versetul 83, unde Allah subhanahu wa ta'ala spune: O voi cei care credeți, nu vă apropiați de rugăciune în timp ce sunteți beți, până când știți ceea ce spuneți, nici în stare de janabă, cu excepția celui care doar trece până când vă spălați. Iar dacă sunteți bolnavi, în călătorie, veniți de la locul nevoii sau ați avut contact intim cu femeile și nu găsiți atunci apă, atunci căutați pământ curat și ștergeți-vă fețele și mâinile. Allah este atoate iertător și toate milostiv. Bun. Deci vedem că versetul deschide cu formula credinței. Ya ayyuhalladhina amanu. Deci de câte ori auzim chestia asta, trebuie să ciulim urechile. Chemarea, voi cei care credeți, arată că normele purității nu sunt simple reguli igienice, ci efecte ale imanului. Credinciosul răspunde poruncii pentru că recunoaște autoritatea lui Dumnezeu și sacralitatea sarautului. Verbul taqrabu, nu vă apropiați, este mai cuprinzător decât nu efectuați. El interzice intrarea conștientă în rugăciune, într-o stare incompatibilă cu scopul ei și în contextul janabă. A fost înțeles de numeroși salafi și juriști și cu referire la apropierea sau a staționarea în masjid. Expresia wa antum sukara descrie starea de intoxicare în care mintea nu mai stăpânește vorbirea. Limita explicativă este dată chiar de verset. Ok? Până când știți ceea ce spuneți. Salah nu este o mișcare corporală goală. Ea conține recitare, dhikr, cerere, supunere și conversație rituală cu Domnul. De aceea, pierderea conștiinței sensului este incompatibilă cu rugăciunea. Versetul a fost revelat în etapa graduală a interzicerii alcoolului. Okay? Mai întâi, Coranul a arătat că în Khamr există păcat mare și unele beneficii. Dar păcatul este mai mare decât beneficiul. Și asta am văzut în suratul Baqara, versetul 219. Apoi a interzis apropierea rugăciunii în starea de ebrietate, cum vedem în capitolul 4, versetul 43. În final, Khamrul, jocurile de noroc, altarele și săgețile divinatorii au fost declarate murdărie din lucrarea lui Shaitan, iar credincioșilor li s-a poruncit să le evite complet. Suratul Maida, versetul 90-91. Deci, încă o dată, ăsta e un verset care mai târziu este abrogat. Și în ziua de astăzi, alcoolul este total haram. Ok? Relatările despre cauza revelării descriu incidente petrecute înainte de interdicția finală. Într-o relatare, un ospăț la care s-a consumat vin a adus la cearta și la rănirea lui Sa'ad ibn Abi Waqqas. Într-o altă relatare, transmisă de Ali ibn Abi Talib și considerată Hasan de At-Tirmidhi în forma ei cunoscută, o persoană aflată sub influența alcoolului a condus rugăciunea și a alterat grav recitarea din suratul Al-Kafirun. Aceste relatări explică de ce versetul leagă interdicția de cunoașterea conținutului rostit. Ele nu înseamnă că islamul a aprobat beția, ele documentează o etapă de legislare în care o practică socială adânc înrădăcinată a fost eliminată progresiv, până la interdicția totală. Această gradualitate este uneori prezentată polemic drept ezitare sau schimbarea legii. Nu. O asemenea lectură ignoră natura legislării revelate și înțelepciunea tarbieului. Allah a cunoscut de la început verdictul final și starea oamenilor. Etapele au educat comunitatea, au separat conștiința de obiceiul social și au pregătit acceptarea unei interdicții definitive. Abrogarea sau succesiunea legislativă nu înseamnă schimbare în cunoașterea lui Allah, ci schimbare poruncită în obligația creaturilor la timpul stabilit pe el. Ok? Coranul afirmă că Allah face ceea ce voiește și legiferează cu înțelepciune. Creatura primește porunca potrivită fazei în care se află, în timp ce știința divină rămâne perfectă. Formularea "până când știți ceea ce spuneți" oferă și un principiu mai larg de tazkiya. Rugăciunea cere prezența inimii și claritate mentală. Profetul sallallahu alaihi wasallam a spus că dacă unul dintre credincioși devine somnoros în rugăciune, să doarmă până când știe ce spune, deoarece ar putea intenționa să ceară iertare și să ajungă să blesteme pe sine.
Ok? Deci hadithul este consemnat în Sahih al-Bukhari și Muslim în sensul său autentic. Somnolența nu este identică juridic cu beția, dar motivul comun este pierderea conștientei vorbirii. Credinciosul nu trebuie să transforme salaul într-o rutină mecanică în care limba lucrează, iar mintea este absentă. A doua parte a versetului tratează starea de junub, adică impuritate rituală majoră, rezultată din raport sexual sau ejaculare. Cuvântul derivă din ideea de îndepărtare, deoarece persoana junub se ține departe de anumite acte de adorare până la ghusul. Ok? Expresia pe care o vedem și în verset, illa abiri sabil, a fost explicată de Ibn Abbas și de un număr mare dintre salafi ca permisiune pentru cel junub de a trece prin mesjid fără a rămâne în el, atunci când există o nevoie sau o cale de traversare. Acest sens se potrivește cu contextul nu vă apropiați de locul rugăciunii în stare de janabă, exceptând simpla trecere până la spălare completă. Ok? Relatările menționează că unele locuințe ale ansarilor aveau deschideri sau căi ce duceau prin masjid, iar trecerea era uneori necesară. Totuși, o parte dintre isnadurile istorice asociate unor detalii nu ating gradul celor mai autentice hadithuri, astfel că regula nu trebuie construită pe o singură relatare slabă, ci pe ansamblul limbii versetului, explicația salafilor și dovezile din sunnah. Hadithul Aishei, radiallahu anha, din Sahih Muslim, conține răspunsul: menstruația ta nu este în mâna ta. El arată că impuritatea rituală nu transformă trupul credinciosului într-un obiect impur și susține permisiunea unei treceri sau a unei nevoi, cu evitarea murdăriei moschei. Deci textul nu afirmă că femeia la menstruație sau persoana junub poate rămâne nelimitat în masjid fără necesitate. Juriștii au detaliat condițiile și divergentele. Sensul principal al versetului este că ghusul este regula pentru ieșirea din janabă, iar trecerea este excepția menționată. Puritatea rituală este o formă de venerare și ascultare, nu o judecată asupra valorii morale a persoanei. Janaba și menstruația nu sunt păcate, ele sunt stări naturale cărora șaria le atribuie reguli de adorare. Ok? Apoi versetul descrie situațiile în care apa lipsește sau folosirea este imposibilă ori vătămătoare. Boala care permite tayammum este boala pentru care apa agravează starea, interzice vindecarea sau provoacă un prejudiciu serios, pe baza probabilității rezonabile sau a experienței medicale. Unii juriști au extins formularea la orice boală în virtutea generalității textului, dar explicația clasică pune accent pe prejudiciul real. Călătoria este menționată deoarece lipsa apei era mai frecventă, nu pentru că orice călător abandonează automat apa disponibilă. Okay? Expresia ja'a ahadun minkum min al-ghait este un exemplu de pudoare coranică. Al-ghait înseamnă inițial terenul jos în care omul se retrăgea pentru nevoile naturale. Apoi termenul a devenit un eufemism pentru eliminarea excrementelor. Coranul educă atât prin normă cât și prin stil. Discută realități corporale fără vulgaritate. Acum, expresia lamastum an-nisaa a generat o divergență juridică importantă. Ibn Abbas, Ali și un număr de tabi'in au explicat aici atingerea drept eufemism pentru raportul sexual. Această folosire este confirmată de alte versete în care atingerea desemnează consumarea căsătoriei, precum în suratul Baqara în versetul 237 și suratul Al-Ahzab, versetul 49. Pe această linie, simpla atingerea unei femei nu anulează wuduul în mod automat. Alți juriști, în mod special în madhabul Shafi'i, au înțeles termenul în sensul său aparent de contact al pielii, cu detalii proprii. În madhabul Hanbali clasic există distincții legate de atingerea însoțită de dorință, iar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a susținut că simplul contact nu anulează wuduul fără o dovadă suplimentară, exceptând apariția unei secreții sau alt factor cert. Okay? Deci documentul nu transformă această divergență într-o acuzație reciprocă. Toate școlile au încercat să armonizeze limba versetului cu sunna. Cuvântul tayammum
înseamnă în limba arabă intenție și orientare spre ceva. În legislație, el desemnează o orientare intenționată spre un pământ curat pentru a șterge fața și mâinile în lipsa posibilității de a folosi apa. Okay? Sa'idan tayyiban a fost explicat ca suprafața curată a pământului. Iar numeroase hadithuri subliniază că pământul a fost făcut pentru această ummă, loc de rugăciune și mijloc de purificare. Aceasta este o manifestare a ușurinței șariei. Rugăciunea nu este abandonată pentru că apa lipsește, ci în mijlocul purificării se schimbă. Hadithul lui Imran ibn Husayn din cele două sahihuri relatează că profetul sallallahu alaihi wasallam a văzut un om retras de la rugăciunea comunității. Când omul a spus că este junub și nu găsește apă, profetul sallallahu alaihi wasallam i-a poruncit să folosească pământ curat și a spus că aceasta este suficient. Okay? Hadithul lui Abu Dhar, consemnat în Sunan Abu Daud și At-Tirmidhi, cu evaluare favorabilă, arată că pământul curat este purificare pentru musulman, chiar dacă apa lipsește o perioadă lungă. Când găsește apă, trebuie să o folosească. Tayammum nu desfințează valoarea apei, ci suspendă obligația folosirii ei cât timp există scuză. Acum, modul profetic este clarificat în hadithul lui Amr ibn Yasir din Sahih al-Bukhari și Muslim. Ammar se rostogolise în pământ crezând că tayammum trebuie să imite ghusul. Profetul sallallahu alaihi wasallam l-a corectat și a arătat că este suficient o lovire sau o atingere a pământului, urmată de o ștergere a feței și a mâinilor. Deci, dharaba, lovit așa foarte puțin. Cuvântul ăsta, dharaba, țineți-l minte, ok? De aceea actul este simplu, precis și legat de ascultare. Cauza revelării tayammumului, transmis autentic de al-Bukhari și Muslim, este incidentul colierului Aishei. Deci caravana s-a oprit într-un loc fără apă pentru a căuta colierul pierdut. Abu Bakr a mustrat-o în timp ce profetul sallallahu alaihi wasallam dormea cu capul pe coapsa ei, iar ea nu s-a mișcat ca să nu-l trezească. La ivirea zorilor, apa lipsea, iar Allah subhanahu wa ta'ala a revelat legislarea tayammumului. Usaid ibn Hudayr a spus familiei lui Abu Bakr că aceasta nu era prima lor binecuvântare pentru comunitate. Când cămina a fost ridicată, colierul a fost găsit sub ea. Evenimentul arată cum o dificultate particulară a devenit cauza unei ușurări universale. Deci pentru cei ce nu cunosc hadithul pe simplu, colierul s-a pierdut, profetul alaihi salatu wasalam a oprit întreaga armată să caute colierul, oamenilor nu prea le conveneau, Abu Bakr au mustrat-o pe Aisha radiallahu anha și Allah subhanahu wa ta'ala în momentul acela când venise timpul de rugăciune și ei nu găsise apă, a permis tayammumul și după aia oamenii au fost fericiți cu această revelație și au lăudat-o pe Aisha radiallahu anha și a lăudat familia lui Abu Bakr. Acum, finalul versetului, Inna Allaha kana afuwan ghafura, leagă legea de numele și atributele lui Allah. Allah este al-Afu, este cel care șterge și înlătură urmele păcatului, iar al-Ghafur este cel care acoperă și iartă. Permisiunea tayammumului și excepțiile legate de boală și lipsa apei nu sunt concesii arbitrare, ci manifestări ale milei, iertării și ușurinței divine. Totuși, ușurința nu înseamnă neglijență. Când cauza dispare și apa poate fi folosită în siguranță, regula originară revine. Ok? Bun. Deci să nu uităm, janaba cere ghusul, iar tayammum înlocuiește ghusulul sau wudu atunci când apa nu există. Bine? Bun, mergem mai departe, inshallah ta'ala. La versetele 46. Bun, 46, 47 și 48. Inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala spune în 46: printre evrei sunt unii care schimbă sensurile cuvintelor și spun auzim și nu ascultăm, și auzi, dar nu ascultă, și raine, stâlcindu-și limbile lor și vătămând religia. Și dacă ar fi spus în schimb auzim și ne supunem și dă-ne un regaz ca să înțelegem, ar fi fost mai bine pentru ei și mai drept. Dar Allah i-a blestemat din cauza necredinței lor și nu cred decât puțini dintre ei.
Bun. 47. O, voi cei cărora vi s-a dat Scriptura, credeți în ceea ce am pogorât noi, întărind ceea ce voi aveți deja, înainte ca noi să mutilăm chipuri și să le întoarcem pe dosurile lor, sau să-i blestemăm așa cum i-am blestemat și pe cei care nu au respectat sabatul. Dar porunca lui Allah este întotdeauna împlinită. Cu adevărat, Allah nu iartă să îi se facă asociați, dar iartă ce este mai puțin. Mai puțin de atât oricui voiește. Iar cel care îi face asociați lui Allah a făcut un mare păcat. Bun. Deci, versetele... Stai un pic. Versetele 4... Nu, am citit de la 4-6? Nu, trebuia să citesc de la 44, mă scuzați. Am ajuns la 44. La 44, Allah subhanahu wa ta'ala de fapt spune: nu i-ai văzut, o Muhammed, pe aceea cărora li s-a dat o parte din Scriptură, cum cumpără rătăcirea și cum doresc ca și voi să rătăciți de la drumul drept? Însă Allah îi știe cel mai bine pe dușmanii voștri și Allah este de ajuns ca ocrotitor și Allah este de ajuns ca ajutor. Și în 4.6, printre evrei sunt unii care schimbă sensurile cuvintelor și spun: auzim și nu ascultăm, și auzi, dar nu asculta, și raină, stâlcindu-și limbile lor și vătămând religia. Și dacă s-ar fi supus, în schimb, și ar fi spus: auzim și ne supunem, și dă-ne un răgaz ca să înțelegem, ar fi fost mai bine pentru ei și mai drept. Dar Allah i-a blestemat din cauza necredinței lor și nu cred decât puțin dintre ei. Bun. Deci, după legislarea purității rugăciunii, pasajul se întoarce spre puritatea raportării la revelație. Formula Alam Tara, nu ai văzut, nu se limitează la vederea ochilor, ci înseamnă nu ai cunoscut, nu ai reflectat asupra stărilor și așa mai departe. Cei vizați au primit nasiban min al-kitab, o parte din carte, adică o cunoaștere reală și o moștenire revelată. Condamnarea este mai severă tocmai pentru că rătăcirea lor nu provenea din absența completă a dovezii, ci din respingerea sau manipularea a ceea ce cunoșteau. Verbul yashtaruna al-dalala, cumpără rătăcirea, folosește limbajul comerțului. Ei au dat la schimb călăuzirea și au ales rătăcirea ca pe o marfă. Imaginea este frecventă în Coran. Omul primește capitalul fitraului, al rațiunii și al revelației, dar îl schimbă pentru interes, autoritate, invidie sau atașament de grup. Nu este o tranzacție neutră. Prețul este adevărul, iar marfa cumpărată este pierdere. Textul adaugă că ei doresc, ca și credincioșii, să se rătăcească de la sabil, adică de la drumul clar. Această dorință arată că rătăcirea doctrinară poate deveni proiect social și polemic. Cel care nu se mulțumește să respingă adevărul, ci lucrează pentru a îndepărta și pe alții, adaugă la păcatul său povara influenților. Totuși, versetul nu autorizează suspiciunea necontrolată față de fiecare individ dintr-un grup. Formularea următoare spune explicit min alladhina hadu, dintre cei care s-au iudaizat, indicând o categorie definită prin fapte, nu o sentință biologică asupra fiecărei persoane de origine evrească, ok? Bun. Allah spune: Wallahu alemu bi'adaikum. Allah îi cunoaște cel mai bine pe dușmanii voștri. Cunoașterea lui Allah este perfectă. Cuprinde ceea ce se arată și ceea ce se ascunde. Credinciosul nu trebuie să inventeze dușmani pe baza prejudecății, dar nici să ignore avertismentul revelat despre ostilitatea dovedită. Echilibrul nostru de la Sunnah este între naivitate și echilibrul sunit este între naivitate și nedreptate. Se judecă faptele după dovezi, se păstrează dreptatea chiar față de adversari și se caută protecția lui Allah. Ok? Deci nu trebuie să fii nici naiv, dar să nu faci nici nedreptate. Bine? Bun. Expresia وَكَافَ بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَافَ بِاللَّهِ نَصِيرًا stabilește tawakkul. Wali este protectorul, stăpânul apropiat care se ocupă de credincioși, iar Nasir este ajutorul care le dă sprijin și victorie potrivit înțelepciunii sale. Afirmarea protecției lui Allah nu anulează cauzele legale, învățarea, precauția, apărarea, sfatul și organizarea. Tawakkul înseamnă încrederea inimii în Dumnezeu,
împreună cu folosirea mijloacelor permise, nu pasivitate. Ok? Deci versetul 46 descrie ce? Descrie tahriful. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Mută cuvintele din locurile lor. Ok? Tahriful poate avea forma schimbării textului, a pronunțării deformate, a selectării înșelătoare sau a interpretării care scoate cuvântul din poziția și sensul său. Ok? Asta înseamnă tahrif. Exegeții clasici au explicat pasajul în primul rând unor persoane din comunitățile iudaice din Medina care manipulau exprimarea în interacțiunea cu profetul sallallahu alaihi wasallam și deformau sensurile revelate. Coranul distinge între oamenii drepți ai cărții și cei care alterează cartea, ascund sau vând adevărul. De aceea, critica trebuie păstrată la nivelul definit de text, nu pentru toată lumea. Ok? Și ei spuneau, sami'na wa asayna. Am auzit și ne-am răzvrătit. Cunoașterea fără ascultare devine dovadă împotriva omului. În islam, simpla informare religioasă nu este credință completă. Imanul include credința inimii, cuvântul limbii și fapta membrelor. Crește prin ascultare și scade prin păcat. Țineți minte treaba asta. O să repet ca să vă intre bine în cap. Ok? Țineți minte principiul acesta. În islam, simpla informare religioasă nu este credință completă. Imanul include credința inimii, cuvântul limbii și fapta membrelor. Și imanul crește prin ascultare și scade prin păcat. Cu cât păcătuiești, credința ta va scădea, cu cât asculți, credința ta va crește. Deci cel care aude porunca și o respinge din mândrie, reproduce modelul lui Satana, lui Iblis. Problema nu era lipsa informației pe care o avea Iblis, știa că Dumnezeu există, tocmai ce vorbea cu Dumnezeu, dar problema lui care a fost? Refuzul supunerii. Ok? Acum, formula care putea suna aparent ca ascultă fără să auzi ceva rău, dar era folosită cu intenția ascultă, fie să nu mai auzi. Adică o invocare insultătoare. Ok? Isma ghayra musma'. La fel cuvântul ra'ina, care îl vedem în verset, putea în arabă să însemne ia-ne în considerare sau așteaptă-ne să înțelegem. Însă era răsucit prin pronunțare și intenția pentru a transmite o insultă din limbajul lor. De aceea, în Al-Baqara 104, le poruncește credincioșilor să nu spună raină, ci unzurnă, o expresie lipsită de ambiguitatea exploatată. Ok? Raină poate să însemne mai multe chestii și folosit într-un anumit fel poate să însemne și ceva jignitor. Și acum, această secțiune stabilește o etică a limbajului. Nu este suficient ca formularea să poată fi aparent tehnic. Intenția, contextul și efectul contează. Batjocura prin dublu sens, deformarea citatului și insinuarea ascunsă sunt incompatibile cu amanul vorbirii. În polemica religioasă, musulmanul nu are voie să falsifice poziția adversarului. Să taie citatul astfel încât să spună opusul sau să se folosească de o traducere despre care știe că este înșelătoare. Ok? Faptul că adversarul poate proceda astfel nu permite imitarea lui. Deci dacă adversarul este înșelător, ție ți este interzis să fii ca el. Acum, versetul prezintă alternativă. Dacă ar fi spus auzim și ascultăm, ascultă și privește spre noi sau ajută-ne să înțelegem, ar fi fost mai bine și mai drept. Deci Coranul nu condamnă doar, ci arată forma corectă. Sami'na wa ata'na este formularea corectă a comunității credincioase. Ea nu înseamnă obediență oarbă față de oameni, ci supunere față de Allah și mesagerul său, sallallahu alaihi wasallam, după stabilirea autenticității poruncii. Bine? Finalul, Allah i-a blestemat pentru necredința lor, astfel încât nu cred decât puțini. A fost explicat fie că puținătatea celor dintre ei care au crezut, fie că o credință
fragmentară și nefolositoare, amestecată cu respingere esențială. Ok? La'na înseamnă îndepărtare de mila lui Allah. Este o judecată divină asupra necredinței și încăpățânării. Nu permisiunea pentru oameni de a comite abuzuri. Musulmanul afirmă ceea ce afirmă textul și rămâne legat de interdicția nedreptății. Bun. Acum, ceva diferit, mai vreau să spun un lucru. Unii critici folosesc uneori aceste versete pentru a susține că islamul acuză în bloc toate manuscrisele biblice de corupere totală sau că promovează ostilitatea etnică. Textul nu spune niciuna dintre aceste lucruri. El vorbește despre persoane care au primit o parte din carte, au deformat cuvintele și au folosit un joc verbal împotriva profetului sallallahu alaihi wasallam. Noțiunea coranică de tahrif este mai largă decât o singură teză despre istoria manuscriselor. Include ascundere, reinterpretare interesată și schimbare verbală. În același timp, Coranul afirmă că Tora și Injil au fost revelații de la Allah subhanahu wa ta'ala, dar acuză anumite grupuri că au ascuns sau distorsionat adevărul. A citi aceste afirmații împreună este mai exact decât a forța textul într-o alternativă modernă simplistă. Ok? Fie că fiecare literă existentă este intactă, fie n-a existat nicio revelație autentică. Nu funcționează așa. Bun. Versetul 47, Allah subhanahu wa ta'ala spune: O voi cei cărora vi s-a dat Scriptura, credeți în ceea ce am pogorât noi, profetului acestuia, întărind ceea ce voi aveți deja, înainte ca noi să mutilăm chipuri și să le întoarcem pe dosurile lor sau să-i blestemăm așa cum i-am blestemat și pe cei care nu au respectat sabatul. Iar porunca lui Dumnezeu este întotdeauna împlinită. Acum adresarea este directă și solemnă. Ya ayyuhal ladhina utul kitab. Acum ei sunt chemați să creadă în Coran, nu prin abandonarea adevărului revelat anterior, ci tocmai deoarece Coranul este musaddiqan lima ma'akum, confirmarea al adevărului care se află cu ei. Confirmarea înseamnă validarea originii divine a revelațiilor trimise lui Musa și Isa, a tauhidului, profeției, judecății și poruncilor fundamentale. Nu înseamnă aprobarea automată a fiecărei interpretări, interpolări sau formulări aflate în circulație. Să ne fie clar. Deci este o confirmare generală, nu absolută. Coranul se prezintă și ca muheimin asupra scripturilor anterioare, adică martor, păzitor și criteriu, cum este de exemplu în suratul Maida, versetul 48. Înțelegi? Chemarea conține dovada profeției lui Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oamenii cărții aveau descrieri, așteptări și principii care trebuia să-i conducă la recunoașterea sa. Respingerea sa nu putea fi justificată prin loialitate față de profeți, deoarece mesajul său reafirmă monoteismul și continuitatea profetică. De aceea, Coranul îi cheamă să urmeze ceea ce este autentic în moștenirea lor, nu să o disprețuiască. Ok? Amenințarea an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha a primit explicații clasice apropiate. Unii salafi au înțeles ștergerea chipurilor literal, dispariția trăsăturilor sau orbirea și întoarcerea feței spre spate. Alții au văzut și o parabolă a întoarcerii de la adevăr, astfel încât omul merge înapoi pe calea rătăcirii după ce dovezile au venit. Sensul literal nu trebuie negat doar pentru că este extraordinar. Allah este capabil de orice. Sensul moral este de asemenea susținut de context. Cel care întoarce spatele călăuzirii riscă să fie întors de la ea ca pedeapsă. Acum, relatarea despre Ka'b al-Ahbar spune că, auzind versetul în vremea lui Umar, s-a temut ca amenințarea să nu-l ajungă. A acceptat islamul și apoi s-a întors la familia sa. Această relatare este transmisă în literatura de tafsir, în special prin Ibn Jarir, dar nu trebuie prezentată ca hadith aflat la nivelul Sahih al-Bukhari sau Sahih Muslim. Okay? Valoarea este istorică și ilustrativă, nu fundament unic al doctrinei. Alternativa amenințării este blestemul asemenea oamenilor sabatului.
Aceștia au încălcat porunca prin viclenie, punând capcane înainte de sabat și colectând peștele după el, dacă știți povestea, încercând să păstreze forma exterioară și să încalce scopul legii. Sau mai simplu, ei nu au avut voie să pescuiască și totuși au lăsat o plasă în timp ce ei își vedeau de treburi și următoarea zi plasa era plină de pești. Și așa au încălcat legea indirect, jucându-se cu Dumnezeu, cum s-ar spune în limba română. Și Coranul relatează transformarea unor asemenea oameni în maimuțe disprețuite. Și vedem chestia asta în suratul Baqara, versetul 65, și suratul Al-A'raf, versetul 163 până 166. Deci lecția nu este doar istorică, hialul folosit pentru a ocoli porunca poate fi mai grav decât păcatul deschis, deoarece a adăugat pretenția de respect față de lege la anularea reală a sensului ei. Ok? Câteodată când te joci cu aceste chestii și cauți portițe, aceste chestii pot fi mai grave și mai haram, mai păcătoase, decât dacă ai face păcatul deschis. Ok? Finalul وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا afirmă eficacitatea absolută a poruncii lui Allah. Când El hotărăște un eveniment cosmic sau o pedeapsă, nimeni nu o poate respinge. În plan legislativ, porunca sa este adevăr și dreptate, chiar dacă oamenii o încalcă. Atributul voinței și acțiunii divine este afirmat fără takif, fără cheifia. Deci știm sensul general al voinței, poruncii și împlinirii, dar nu cunoaștem modalismul, cum al atributelor lui Allah, și nu le asemănăm cu voința limitată a creaturilor. Deci nu facem cheifia. Bun. Acum, versetele astea sunt foarte des folosite și mulți critici spun că versetele astea susține că confirmarea cărții aflate cu oamenii cărții ar obliga musulmanul să accepte integral canonul și fiecare lectură teologică creștină ulterioară, ceea ce este fals. Pentru că această concluzie nu urmează din termenul musaddiq. Ok? Un judecător poate confirma mărturia adevărată dintr-un dosar fără să confirme fiecare adăugire din dosar. Deci Coranul confirmă revelația originală și adevărurile rămase și corectează deformările și funcționează ca un criteriu final. Ok? Mai mult, aceea sură acuză explicit tahriful în versetul 46, pe care l-am citit adineauri. Deci în versetul 46 vedem cum Allah subhanahu wa ta'ala îi acuză pe oameni de tahrif. Și am văzut adineauri că tahriful înseamnă mai multe chestii, inclusiv alterarea textului. Deci interpretarea coerentă trebuie să țină împreună 46, 47 și după aia capitolul 5 cu 48. Și nu se izolează un singur cuvânt. Bine? Bun. În versetul 48, Allah subhanahu wa ta'ala spune: cu adevărat, Allah nu iartă să îi se facă asociați, dar iartă ce este mai puțin de atât oricărui voiește. Iar acel care îl face asociați lui Allah a făcut un mare păcat. Deci aici se vorbește deja de ce? De șirk. Iertare și voința lui Allah subhanahu wa ta'ala. Deci acest verset este unul dintre textele fundamentale ale credinței sau ale aqidei, mai bine spus, sunnite, privind tawhidul. Păcatele majore și promisiunea iertării: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Înseamnă că Allah nu îl iartă pe cel care moare asupra șircului major fără tăubă, fără căință. Nu înseamnă că pocăința de șirc este inutilă. Coranul spune: spune-le celor care au tăgăduit că dacă încetează, li se va ierta ceea ce au făcut sau ceea ce a trecut. Suratul Anfal. Iar invitația generală: nu deznăjduiți de mila lui Allah, Allah iartă toate păcatele. Az-Zumar, versetul 53, este înțeleasă de salafi și de mufasirini cu referire la cel care se pocăiește. Astfel, 4:48 descrie starea celui care îl întâlnește pe Allah subhanahu wa ta'ala fără pocăință de șirc. Ok? Iar 39:53 descrie ușa deschisă a căinței în viață. Și cu alte cuvinte, dacă îți pierzi viața pe șirc, nu vei fi iertat. Dar cât timp ești în viață, vei avea timp mereu să faci tauba. Acum, șirc înseamnă atribuirea unui partener cu Allah
în ceea ce li este specific. În ceea ce îi este specific, mă scuzați. De exemplu, adorarea trebuie făcută numai la Allah. Rugăciunea, dua, suplicările, totul trebuie făcute numai la Allah. Și când faci un act de adorare altcuiva decât Allah subhanahu wa ta'ala, ai comis șirk. Ok? Deci șirk înseamnă atribuirea unui partener lui Allah în ceea ce este specific. Adorarea, rububia sau numele și atributele sale. Nimeni nu le vede pe toate ca Allah, nimeni nu le aude pe toate ca Allah. Și când spui că există o creație care le aude pe toate cum le aude Allah, ai comis o formă de șirk. Bine? Deci forma centrală este direcționarea unui act de ibadah, un act de adorare se numește ibadah, cum este de exemplu dua, e ibadah, sacrificiul, jurământ devoțional, teama secretă absolută, speranța de mântuire independentă către altcineva împreună cu Allah. Deci șircul nu se reduce la a crede că există doi creatori egali. Curaiși recunoșteau că Allah este creatorul, dar chemau intermediari. Le ofereau sacrificii și spuneau că ei se apropie de Allah subhanahu wa ta'ala pe treaba asta. Unde vedem treaba asta? În suratul Zumar 39:3. Și ei credeau în Dumnezeu, dar se rugau la acești idoli, cum o fac unii cu icoanele, crezând că acești idoli îi aduc mai aproape de Allah subhanahu wa ta'ala. Înțelegi? Și Allah subhanahu wa ta'ala îi numește al-kafirun, necredincioși, mușricun, politeiști. Pentru că asociază parteneri cu Dumnezeu în ibadah, în actele de adorare. Ok? Gravitatea nu este arbitrară. Allah este creatorul, susținătorul și singurul care dăruiește orice bine. A direcționa adorarea către altul este cea mai mare nedreptate, deoarece se pune dreptul exclusiv al creatorului asupra creaturii sau creației. Ok? Luqman i-a spus fiului său, șircul este o nedreptate enormă. În suratul Luqman, versetul 13. Când Ibn Mas'ud l-a întrebat pe profetul sallallahu alaihi wasallam care este cel mai mare păcat, ce a spus profetul sallallahu alaihi wasallam? Să-i faci lui Allah un rival, deși el te-a creat. Și asta este cea mai bună definiție a șircului, apropo. Când te întreabă cineva ce este șircul, trebuie să-i răspunzi ce a spus profetul sallallahu alaihi wasallam. Să-i faci lui Allah un rival, deși el te-a creat. Bine? Acum, a doua parte, وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ, stabilește că păcatele mai mici decât șircul rămân sub voința lui Allah, pentru cel care moare fără pocăință. Allah poate ierta de mila sa sau poate pedepsi potrivit de dreptății sale. Apoi credinciosul monoteist nu rămâne veșnic în foc. Aceasta este calea Ahlul Sunnah wal Jama'ah, ok? Între Khawarij și Murjia. Khawarij sunt o sectă care declară necredinciosul autorul păcatului major și le eternizează în foc. Deci pentru un Khawarij, pentru un extremist, când un credincios face un păcat major, acest extremist îl scoate direct din islam și spune asta nu mai e musulman. Ceea ce e greșit. Și noi nu trebuie să fim așa. Dar nu trebuie să fim nici ca Murjia, o altă sectă care minimalizează efectul păcatului asupra imanului. Ai comis zina, nu e mare lucru. Și asta este greșit. Ok? Deci, noi suntem undeva la mijloc. Păcatul major nu scoate automat din islam dacă nu conține în sine kufr major și dacă persoana nu-l consideră halal împotriva unei dovezi clare. Totuși, el vatămă imanul și expune la pedeapsă. Ce vreau să spun până asta? Dacă cineva, de exemplu, spune că este halal să faci zină, atunci el a ieșit din islam. Ok? Dar dacă el a făcut acest păcat și știe că este păcat, atunci el încă este musulman, doar că este musulman foarte păcătos și trebuie să facă neapărat tauba pentru ceea ce a făcut. Ok? Bun. Acum, hadithul lui Abu Dhar, autentic în cele două sahihuri, în forma sa cunoscută, relatează că profetul, pacea fie asupra lui, a spus că cel care moare fără să-i asocieze nimic lui Dumnezeu ca partener, va intra în paradis. Chiar dacă a comis adulter și furt. Ok? Sensul nu este că adulterul și furtul sunt neînsemnate sau nepedepsite. Nu. Intrarea poate fi precedată de pedeapsă
purificare, iertare sau intercesiune. Hadithul respinge eternizarea monoteistului păcătos în foc și arată superioritatea monoteismului, tawhidului. Ok? Un alt hadith qudsi, transmis de Abu Dhar și consemnat prin Ahmed, în forma folosită de Ibn Kathir, spune, în sens că dacă robul îl întâlnește pe Allah cu un pământ plin de păcate, fără să-i asocieze nimic, Allah îl întâmpină cu un pământ plin de iertare. Există și o versiune bine cunoscută în Jamia Tirmidhi din hadithul lui Anas. Aceste texte trebuie citite împreună cu poruncile, pedepsele și condițiile sincerității. Bine? Tawhidul real nu este o formulă magică rostită în timp ce inima adoră altceva. El include cunoaștere, acceptare, sinceritate, adevăr, iubire și supunere. Acum, intercesiunea profetului Muhammad sallallahu alaihi wasallam pentru oamenii din umma care au comis păcate majore este afirmată în hadithuri acceptate, inclusiv în Sunan at-Tirmidhi și Abu Dawud în formule cunoscute. Ahlul Sunnah afirmă shafa'a, dar numai cu permisiunea și mulțumirea lui Allah. Profetul nu deține independent iertarea și nu poate interveni împotriva voinței divine. Intercesiunea îl onorează pe intercesor și manifestă mila lui Allah fără a diminua tawhidul. Versetul dovedește și atributul voinței lui Allah. El iartă cui voiește. Voința sa nu este capriciu, ci este legată de știința, înțelepciunea, dreptatea și mila sa perfectă. Nu suntem autorizați să desemnăm individual cine este cu siguranță iertat sau pedepsit fără text revelat. Ok? Trăim între hauf și rajaa, teamă de consecința păcatului și speranța în mila lui Allah. Deci hauf și rajaa. Ok? Bun. Mergem mai departe în versetele 49 și 50, inshallah. În 49, Allah subhanahu wa ta'ala spune: nu i-ai văzut pe cei care se laudă că sunt puri? Însă numai Allah este cel care purifică pe cine voiește El și ei nu vor fi neîndreptățiți la răsplată nici cât un firicel. Din scobitura sâmberelui de curmală. Privește cum născocesc ei minciuni despre Allah și acesta este îndeajuns un păcat mincinos. Acum, după avertismentul asupra șercului, Coranul condamnă un alt defect care împiedică pocăința. Auto-îndreptățirea. Yuzakuna anfusahum înseamnă că se declară pe ei însiși puri, drepți sau garantați înaintea lui Allah. Ok? Tezchia, în sens legitim, este purificarea sufletului prin iman și ascultare. Dar atribuirea sigură a purității finale propriei persoane este o revendicare asupra judecății lui Allah. Contextul clasic include afirmații precum: noi suntem copiii lui Allah și iubiții lui. Ok? Vedem treaba asta în capitolul 5 cu 18. Unde unii dintre oameni asta spuneau, că noi suntem copiii lui Dumnezeu. Și mai auzim chestia asta și în ziua de astăzi. Și Dumnezeu ne iubește că suntem copiii lui. Sau un alt verset unde oamenii spun: nimeni nu va intra în paradis decât dacă este evreu, sau unii spun decât dacă ești creștin. În alt verset vedem că unii spuneau: și focul nu ne va atinge decât câteva zile. Problema comună este transformarea apartenenței religioase într-o garanție independentă de credința corectă și fapte. Coranul răspunde că Dumnezeu este cel care purifică pe cine voiește, deoarece numai El cunoaște realitatea inimilor. Această regulă nu se aplică doar evreilor și creștinilor, care țipă în gura mare că noi suntem ok, suntem bine, suntem copiii lui Dumnezeu, o să intrăm direct în paradis pentru că a murit Dumnezeu pentru noi. Ce mai însemna și chestia asta? Nu funcționează așa.
Mă înțelegeți? Dar această regulă pe care am discutat-o adineori se aplică și musulmanilor. Și asta ne interesează pe noi. Apartenența la Ahlul Sunnah, folosirea etichetei Salafi, memorarea textelor sau asocierea cu oameni evlavioși nu garantează puritatea dacă omul este lipsit de sinceritate și ascultare. Allah spune, nu vă declarați pe voi înși vă puri. El știe cel mai bine cine are taqwa. Suratul Najm, versetul 32. Deci musulmanul poate să spună despre o faptă că este conformă sunnei pe baza dovezii, dar nu își acordă certificat de mântuire. Ok? Este interzis să spui eu am paradisul garantat, Dumnezeu m-a salvat, eu nu voi fi pedepsit și chestii de genul ăsta. Pentru că nu știi ce se va întâmpla cu tine. Da, dacă te ții de ceea ce este obligatoriu și stai departe de păcate mari, atunci Allah îți promite că te primește în paradis. Dar tu nu poți să mergi cu pieptul în sus și cu capul în sus și să spui gata, paradisul este al meu. Garantat. Nu funcționează așa la noi. Și asta este diferența religiei noastre în comparație cu alte religii, unde paradisul acolo este garantat și poți să faci ce vrei. Înțelegi? Acum, expresia Balillahu yuzakki man yasha atribuie tazkia lui Allah. El purifică prin călăuzire, taubă, iman și fapte bune și declară drept pe baza cunoașterii sale. Atributul voinței apare din nou, dar nu separat de cauze. Coranul poruncește omului să-și curețe sufletul. A reușit cel care s-a purificat. Suratul Shams. Iar succesul rămâne darul lui Allah. Nu există o contradicție între acțiunea robului și creația sau călăuzirea lui Allah. Robul acționează real, iar Allah este creatorul capacității și faptelor sale. Ok? Fatil este firul subțire din crăpătura longitudinală a sâmburelui de curmale. Coranul folosește lucruri minuscule familiare arabilor. Fatil, naqir și qitmir. Pentru a nega orice nedreptate. Nimeni nu pierde nici cea mai mică parte a răsplății și nimeni nu primește pedeapsă fără drept. Judecata lui Dumnezeu combină exactitatea absolută cu mila. Această afirmare exclude concepția că mântuirea depinde de favoritism etnic sau de genealogie. Ok? Nu contează cine ești, ce etnicitate ești sau ce crezi tu că ești, ceea ce contează este credința și faptele. Acum, versetul 50 numește revendicările nefondate, iftira' ala Allah, născocite împotriva lui Allah. A afirma că Dumnezeu a garantat paradisul unui grup fără dovadă, că a interzis ceea ce nu a interzis sau că aprobă o doctrină pe care revelația o respinge, este o minciună religioasă. Ea este mai gravă decât o eroare privată, deoarece se atribuie autorității supreme. Coranul avertizează. Nu spuneți, după minciuna limbilor voastre, aceasta este halal și aceasta este haram. Ok? Ca să născociți minciună împotriva lui Allah. Capitolul 16, versetul 116. Textul demontează ideea că meritele strămoșilor se transferă automat urmașilor. Aceasta a fost o comunitate care a trecut, ei au ceea ce au câștigat, iar voi aveți ceea ce ați câștigat. Suratul Baqara, versetul 134. Respectul pentru profeți, sahaba și savanți nu permite folosirea numelui lor ca substitut pentru propria supunere. În islam nu există mântuire prin sânge, rasă sau simplă etichetă. Ok? Bine de înțeles treaba asta. Acum, mare grijă că în polemică, ca să spunem așa, versetele sunt uneori descrise ca atac împotriva tuturor evreilor și a creștinilor. Greșit. Contextul arată că ținta este o pretenție teologică concretă. Autoatribuirea iubirii exclusive și a mântuirii garantată în pofida neascultării. Ok? Sunt unii oameni care spun că eu cred că sunt evreu, pot să fac ce vreau și Dumnezeu îmi dă paradisul. Am auzit și oameni care spun, da, Iisus a murit pentru păcatele mele, deci acum sunt ok. Pot să mai fac strâmbe câteodată că mă iartă Dumnezeu. Și asta critică Coranul. Oamenii care au pretențiile astea religioase că vor atinge paradisul, însă nu să trag pe ei însuși la responsabilități.
Ok? Și Coranul aplică același criteriu și nouă, musulmanilor. Și noi trebuie să avem grijă cu ceea ce facem și să nu credem că, ok, paradisul e gratis. Nu. Trebuie să fii efectiv un om care ascultă de Dumnezeu și face fapte bune. Ok? În suratul Baqara, 112, spune că cel care își supune fața lui Allah și face bine are răsplata la Domnul său. Ok? Deci standardul ca să atingi paradisul este monoteismul și urmarea revelației. Nu etnia sau rasa sau deluziile în care trăiești. Ok? Prin urmare, critica este doctrinară și morală, nu rasială. Bun. Și încheiem, inshallah, cu versetele 51 și 52, unde Allah Jelle Jelaluhu spune: nu i-ai văzut pe cei cărora le-a fost dată o parte din Scriptură? Ei cred în gibt. Gibt înseamnă superstiții. Și în taghut, adică obiecte false de adorare. Și spun despre necredincioși, aceștia sunt mai bine călăuziți decât credincioșii pe drumul cel drept. Ok? Și ei spun despre necredincioși, aceștia sunt mai bine călăuziți decât credincioșii pe drumul cel drept. După aia mai departe, aceștia sunt cei pe care Allah i-a blestemat, iar celui pe care Allah l-a blestemat nu-i vei afla niciodată ajutor. Ce înseamnă treaba asta? Deci pasajul revine la formula cei cărora li s-a dat o parte din carte. Dar adaugă o contradicție și mai puternică. Oamenii care pretindeau autoritate scriptuală au ajuns să acorde validarea lui gibt și taghut. Cunoașterea care nu conduce la tawhid poate fi folosită pentru legitimarea contrariului sau atunci când interesul politic, invidia sau ostilitatea domină. Ok? Gibt este un termen larg. Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, a fost relatat explicând gibtul drept magie, iar taghutul drept șaitan. Lexicografii și salafii au inclus în gibt idolul, vrăjitoria, ghicitorul și superstiția lipsită de adevăr. Ok? Deci elementul comun este falsitatea obscură care deturnează omul de la revelație și rațiunea sănătoasă. Taghut derivă din rădăcina care indică depășirea limitei. Ibn al-Qayyim a sintetizat ulterior sensul spunând că taghut este tot ceea ce prin care robul își depășește limita, fie că este adorat, urmat sau ascultat în opoziție cu Allah. Mujahid l-a descris ca un șeitan în formă omenească spre care oamenii se întorc pentru judecată, iar Imam Malik l-a definit în sens cuprinzător ca orice lucru adorat în afară lui Allah. Nu orice autoritate omenească este taghut, termenul se aplică atunci când este ridicată la un drept de adorare, legislare absolută împotriva lui Allah sau judecată rivală revelației. Ok? Deci relatările de Sabab an-Nuzul menționează că Huay ibn Akhtab și Ka'b ibn al-Ashraf sau liderii asemănători au mers la politeiștii din Mecca. Păgânilor le era cunoscută opoziția față de Muhammad sallallahu alaihi wasallam și au cerut o evaluare. Cine este mai bine călăuzit? Ei sau Muhammad și companionii săi? Liderii veniți din mediul scriptural ar fi lăudat unele practici sociale ale Quraish și ar fi declarat mai bine călăuziți decât musulmani. Relatarea este răspândită la Ibn Abi Hatim și al Tabari prin căi de la Ikrime, Ibn Abbas și alții dintre salafi. Dar detaliile isnadului nu trebuie ridicate automat la nivelul unui hadith mutawatir sau ale celor două sahihuri. Sensul versetului rămâne clar chiar și fără fiecare detaliu narrativ. Acum, de ce este verdictul atât de grav? Pentru că ei cunoșteau diferența dintre monoteism și idolatrie. Deci imaginează-ți un hinduist și un musulman. Și atunci vine un evreu sau vine un creștin și eu să spună că hinduistul care se roagă la 1.000.000 de Dumnezei este mai bine călăuzit decât musulmanul care se roagă la un singur Dumnezeu. Ați înțeles? Și de ce este verdictul ăsta atât de grav? Pentru că ei cunosc diferența dintre monoteism și idolatrie. A declara adoratorii idolilor
mai bine călăuziți decât profetul monoteismului, nu era o evaluare neutră, ci sacrificarea adevărului pentru alianță. În loc să judece după revelație, au judecat după interesul ostilității. Și aici vorbim de un grup de evrei. Acesta este un avertisment al metodologiei. Ura față de un adversar nu permite musulmanului să declare falsitatea mai bună decât adevărul sau să legitimeze șircul pentru un avantaj temporar. Bine? Deci, greșeala lor în fața lui Dumnezeu este lecția noastră. Și noi nu trebuie să imităm oamenii ăștia și să învățăm de la prostia pe care au făcut-o ei. Bine? Versetul nu interzice orice cooperare civilă sau tratat cu nemusulmanii. Să fim clari. Profetul sallallahu alaihi wasallam a încheiat pacte, a acceptat protecție temporară, a cumpărat și a vândut și a menținut reguli de dreptate. Condamnarea vizează validarea religioasă a Egiptului și a Tahutului și preferarea păgânismului față de iman. Ok? Coranul condamnă treaba asta. Fiqhul relatărilor nu se extrage dintr-o emoție, ci din totalitatea textelor despre tratate, justiție, baraia față de kufr și bunătate față de cei neagresivi. Acum, blestemul din versetul 52 nu înseamnă îndepărtarea de mila lui Allah din cauza kufrului și a trădării adevărului. وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا. Arată că nimeni nu poate salva împotriva hotărârii lui Allah. Aliații temporari, prestigiul și forța politică nu devin protecție în ziua judecății. În contextul istoric mai larg, unii dintre acești lideri au contribuit la coaliția lui Al-Ahzab împotriva Medinei. Allah a respins coaliția și i-a fost suficient credincioșilor în luptă. Ok? Deci aceste versete sunt uneori folosite pentru a acuza Coranul de antisemitism. Nu. O analiză exactă distinge între critica etnică și critica unor credințe și acțiuni. Bine? Textul nu spune că fiecare evreu crede în Egipt și în Tahut. Spune că anumiți oameni cărora li s-a dat o parte din carte au făcut această alegere. Ok? Deci Coranul menționează și oameni drepți din oamenii cărții, care recită versetele lui Allah și se prosternează. În suratul Imran, versetul 113 până 115. Ok? Deci aici condamnarea din versetele acestea este legată de comportamentul descris, nu de ADN-ul persoanei. Ok? În același timp, Coranul condamnă real idolatria. Ok? Și nu trebuie să ascundem treaba asta. Coranul condamnă real idolatria, magia, ghicitoria și afirmația că păgânismul este mai bine călăuzit decât tauhidul. Respectul civil pentru persoane nu înseamnă relativism teologic. Islamul poruncește dreptate și bunătate acolo unde sunt datorate, dar nu declară egale adorarea Creatorului și adorarea creaturii. Bun? Și cu asta încheiem lecția de astăzi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.